Dacă ești nou pe canal, te-aș ruga să apeși pe butonul de subscribe și vă mulțumesc foarte mult pentru susținerea acordată, pentru că m-am apucat doar de câteva zile de YouTube și am făcut 21 de vizualizări pentru cel mai nou video de până acum. Și vă mulțumesc foarte mult pentru like-uri și nu știu cum, dar m-am gândit să mă apuc și eu de YouTube și pentru că m-am plictisit în vacanța asta foarte mult, am zis să mă apuc. M-am apucat de ieri și mi-ați făcut o surpriză enormă. Azi m-am trezit cu 4 abonați, nu e o sumă foarte mare, dar cu foarte multe vizionări, 21 de vizionări și 8 vizionări. Și la cel mai nou video, Logica Among Us, am primit 3 like-uri și la cea mai toxică echipă am primit 4 like-uri. E destul de mult. Vă mulțumesc, eu am fost Denis, la revedere!